Bun venit la Calea către Astrologie! Invitata mea de astăzi este Carmen Moldovan. Carmen este psiholog clinician, hipnoterapeut, astrolog certificat. Are formări de lungă durată în psihoterapie integrativă și în regresii și explorează în practica sa modul în care psihologia și astrologia pot contribui la o mai bună înțelegere a vieții interioare. Carmen, bine ai venit la întâlnirea Calea către Astrologie! Mulțumesc foarte mult pentru invitație, Cristina. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Cum a început povestea ta? Dacă te întorci în timp, îți amintești momentul în care a intrat prima dată în viața ta astrologia? Da, îmi amintesc. Astrologia a intrat prima dată în viața mea la nivel simbolic. Eram foarte micuță, nu știam să scriu, să citesc. Și eram pe o străduță din centru vechi cu tatăl meu și am fost atrasă ca un magnet de o vitrină a unei bijuterii și direct cu degetul spre un pandan de aur care avea simbolul balanței. Eu sunt semnul balanței. Și l-am întrebat pe tata, ce înseamnă, ce reprezintă? A fost foarte interesant că tatăl meu, după aceea am aflat, după mult timp, zodia lui era guvernată tot de Venus. Deci noi aveam o relație specială. Și el mi-a explicat, dar nu așa cum explici unui copil mic. Simbolul balanței, tu ești zodia balanței și simbolul ăsta arată dreptatea, justiția. Balanța asta care o vezi este... Da, a fost foarte, foarte interesant și țin minte foarte, foarte bine momentul ăsta. Astrologia a intrat cu adevărat în viața mea când am dat de primul material scris. Eram adolescentă și pur și simplu am dat peste o carte tradusă din franceză. Am recunoscut mult mai târziu o carte scrisă de André Barbeau, Zodiacul se numește, de un astrolog francez. Și era bătută la mașina de scris, tradusă și bătută la mașina de scris. Și eu am găsit acest material și l-am citit fascinată, bineînțeles, la Zodia Balanței, pentru că asta era informația pe care o aveam. Da, a fost foarte, foarte interesant și, de fapt, cred că ăsta a fost primul contact cu adevărat, cu astrologia. Și atunci ai început să studiezi astrologia la modul profesionist sau după o anumită perioadă de timp? Astrologia eu am început să o integrez, practic, în viața mea imediat după Revoluție, când au fost publicate cărți de astrologie. Deci, practic, în anii 90, până în anii 90, nu puteai să ai acces, sau cel puțin oamenii obișnuiți ca mine, nu aveau acces la astfel de materiale. Și imediat după ce regimul comunist a fost răsturnat, au apărut cărțile. Și eu le-am cumpărat, deci am absolut tot ce s-a publicat de la momentul acela, am cumpărat și am citit, am devorat. Și tot atunci a apărut și pasiunea pentru psihologie, pentru că tu ești și psiholog, clinician, hipnoterapeut, deci îmbin mai multe instrumente de autocunoaștere sau dezvoltare personală. Așa este, așa este. Dacă stau să mă gândesc bine, deci știe ca întrebarea aia, ce a fost mai întâi, oul sau găina? La mine au fost interconectate de la bun început psihologia cu astrologia. Pentru că în vremea aceea citeam, devoram literatură pur și simplu tot ce întâlneam și literatura clasică și psihologie și tot. Conjunctura a făcut ca eu să finalizez liceul în ultimul an de comunism. Deci, practic, atunci a picat regimul comunist. Eram deja... am ascendentul în Capricorn și tot ce fac este cu bătaie lungă, planurile pe care le fac sunt pe termen lung. Ei bine, eu, când a venit această răsturnare de situație, aveam deja un plan făcut. Deci nu am putut că s-a schimbat sistemul, eu să schimb și eu percepția. Deci eu m-am dus în direcția
în care îmi propusesem, deci în domeniul economic, pentru asta mă pregăteam de ani de zile și nu m-a împiedicat lucrul acesta. În fundal era această viață secretă, dacă vrei să spun. O viață paralelă, deci practic eu, prima parte a vieții am activat în acest domeniu economic, deci sunt absolvent de Academie de Studii Economice, Finanțe, Bănci și practic ce am făcut mare parte din cariera mea, peste 20 de ani, a fost fiscalitate. Deci sunt expert fiscalitate. Asta am prestat eu, asta am adus eu societății. Dar în fundal, eu nu am renunțat niciodată la aceste, să zic, le consideram un fel de lucruri secrete pentru mine, le foloseam pentru mine, exclusiv pentru mine. La un moment dat, când se pare că această carieră nu m-a mai mulțumit 100% și în prezent sunt într-o perioadă de tranziție între a presta către societate munca asta de economist către cealaltă. Bineînțeles că mă pregătesc de foarte mulți ani pentru asta și la un moment dat se va face switch-ul complet în care eu voi presta ceea ce foloseam numai pentru mine ca și informații, astrologie, psihologie, și voi folosi doar pentru mine celelalte competențe dobândite în atâția ani. Cam așa. Ai spus ceva foarte interesant și vreau să te întreb ceva. Ziceai de acea viață paralelă, între ghilimele, în care tu studiai ceea ce te pasiona, astrologia și psihologia. Ce ai descoperit despre tine studiind aceste forme de cunoaștere? Da, la vremea aceea am fost surprinsă de faptul că oamenii veneau spre mine. Deci a fost, bineînțeles că doar anturajul apropiat știa faptul că eu sunt pasionată de astrologie și nu știu cum se făcea că la fiecare vizită, la prieteni, petreceri, veneam cu tabelele de efemeride după mine pentru că în timpul acela nu erau programe și toți vroiau să afle despre ei și le făceam hărțile natale cu creionul pe hârtie pentru că asta era și nu știu cum, deci sunt niște lucruri care s-au legat mult mai târziu, dar toți aveau probleme relaționale. Deci, de ce veneau spre mine, m-am întrebat, pentru că probabil că le inspiram încredere, le inspiram confidență și lucrul ăsta eu în momentele acelea consideram că este doar prietenie, că e ok, e foarte bine să ofer din ceea ce știu și să împărtășesc și să-i ajut în anumite probleme pe care le aveau. Deci la început a fost, da, formație care a venit, am asimilat-o, am început să o studiez și să o folosesc și pentru mine, dar și pentru ceilalți. Și apropo de ceilalți, cum ai explicat tu astrologia unei persoane care nu știe prea multe despre ea? Bănuiesc că aveai aceste întrebări atunci când veneau oamenii la tine. Ei veneau cu o anumită curiozitate și îi interesa cumva și informații despre ei, dar mă gândesc că le explicai puțin și ce este astrologia. Dacă ar fi să explic cuiva astrologia, i-aș spune că în acest background pe care l-am, cumulând toate informațiile pe care le am în prezent, i-aș spune că fiecare persoană este unică și, practic, semnătura aceasta unică se poate regăsi și în harta lui natală. Deci, dacă ar fi să explic, aș explica ca un fel de
comoară pe care o poți descoperi, resurse pe care nu ești conștient că le ai și le poți găsi acolo. Ar putea să găsească un sens, un drum, o vocație în harta natală. Deci, practic, harta astrologică e un mănunchi de potențialități pe care persoana le poate valorifica așa cum alege. Așa este. Și care crezi că este cea mai mare neînțelegere pe care o au oamenii față de astrologie? Că aici sunt foarte multe discuții pe acest domeniu. Da, ce se întâmplă cu astrologia în România, dacă ar fi să ne gândim, deci e o percepție generală care nu este afară. Deci în țările occidentale, în țările civilizate, a fi astrolog este despre a fi respectat și a fi tratat cu considerație ca orice alt profesionist. Deci în Anglia, în Statele Unite, ca să fii astrolog trebuie să ai facultate de astrologie. Deci e posibil că la noi să fim un pic defazați față de percepția asupra acestei ocupații. Până și în Republica Moldova se face facultate, deci sunt ani de studii pentru a deveni astrolog. Dacă ar fi să mă gândesc asupra percepției asupra astrologiei, poate că oamenii au o percepție eronată și datorită mass media și tot ce se întâmplă. Da? E posibil și asta, dar eu sunt încrezătoare că vom păși și noi în acel stadiu în care să fim pur și simplu tratați corect, dacă mă întreb pe mine, deci și cu onestitate, pentru că și noi, și astrologii, și psihologii, și psihoterapeuții lucrează cu psihicul omului, deci în vederea îmbunătățirii vieții lui. Pentru că un om nu vine la terapeut, la psiholog, la astrolog, dacă nu are un blocaj în viața lui, dacă nu are o problemă de rezolvat. Și felul în care se rezolvă această problemă e mai puțin important. Adică important este intenția. Din perspectiva ta de psiholog, că vorbeai despre contribuția pe care o aduce psihologia referitor la psihicul uman, dar și astrologia. Că ambele lucrează cu partea aceasta. Cum poate astrologia să contribuie la procesul de autocunoaștere? Din perspectiva ta de psiholog. Știu, sună pompos așa, știi, regresie, hipnoză, dar să păstrăm lucrurile simple. Există legături evidente. Nu știu de ce oamenii separă atât de mult lucrurile acestea. În țară, la noi cel puțin. În țară, la noi. Așa cum am spus. În primul rând, ceea ce unește aceste discipline este partea de consiliere, unul la unul, cu omul, cu blocajele lui, cu problemele pe care le are, da? Apoi, ce au în comun este componenta de vindecare, da? Pentru că, așa cum am spus, omul nu vine pentru că este bine, vine tocmai pentru că are o problemă, da? Psihologia, prin testele clinice testate pe un număr mare de subiecti, oferă instrumente specifice de detectare a aspectelor pe care va fi nevoie să se intervină prin psihoterapie, da? După un plan personalizat, adaptat persoanei, da? Prin instrumente specifice și mai ales cu acordul specific al clientului. Nu folosești o tehnică terapeutică așa că ai decis tu ca și terapeut. Trebuie să fie un acord între client și... Unul din instrumentele folosite în psihoterapie este hipnoza. Da? Hipnoza clinică. Este folosită pur și simplu ca un instrument și este foarte eficientă pentru fobii
pentru fricile iraționale este foarte bună. Da? Regresia este de asemenea un instrument terapeutic, eficient în cazul traumelor din copilărie. Practic se regresează în condiții de siguranță, însoțit de terapeut, în condițiile din acea perioadă în care s-a produs evenimentul. Tocmai pentru a fi deblocate părți din noi blocate în momente care nu au putut fi gestionate din punct de vedere emoțional. Deci toate acestea sunt instrumente folosite. Și așa cum am spus, în Occident, și astrologia este unul din aceste instrumente. Și este foarte eficient. Și ca să spun și mai mult decât atât, că nu am descoperit eu legătura asta, mi-aș fi dorit să o găsesc, dar nu eu am fost cea care am descoperit-o. Alți astrologi și psihologi și psihoterapeuți foarte cunoscuți care au făcut lucrul acesta. Pot să dau exemplu pe Patricia Walsh, care din Statele Unite, astrolog foarte cunoscut, membră a ISAR, celei mai mari organizații de astrologie din lume, a publicat o carte în 2009 care se numește Înțelegerea complexelor karmice. Și ea face această muncă împreună. Deci astrologie evolutivă cu regresie. Zeci de studii de caz în care aplică, efectiv, vorbim de practicieni, nu vorbim de teorie. Da? Am dat peste cartea asta, a fost foarte drăguț că eu am, făcând regresie, făcând formare în psihoterapie integrativă, am găsit această conexiune și am crezut că este ceva descoperit de mine original, nemai văzut, nemai întâlnit, și apoi am dat peste cartea aceasta care s-a vândut în 10.000 de exemplare în toată lumea. Bine, e o carte, să zic, un pic tehnică, deci nu este pentru profesioniști, nu este pentru persoane. Și da, am dat peste ea și a fost așa un wow, uite că ce am crezut eu, uite, se studiază de mulți ani. Numai eu am crezut că e nou. Da, și mai este Liz Green, pot să dau un exemplu. Da. Liz Green, care este psihanalist, analist jungian, cu doctorat în psihologie la Londra. Deci sunt foarte mulți. Noi în astrologie mai vorbim despre liber arbitru. Cum vezi tu liberul arbitru? Ce se întâmplă? Dacă ar fi să gândim, cel puțin percepția mea, eu am o viziune asupra astrologiei la nivel evolutiv. Dacă acceptăm ideea că în viața asta, noi parcurgem niște etape cu un anumit scop de a îmbogăți, de a evolua sufletește vorbind, atunci faptul că oamenii au nevoie de sens în viața lor și astrologia poate să ofere acest reper. Prin evoluție, da, ce spune astrologia evolutivă? Că viața asta nu este singura viață pe care o avem, că nu aici se termină totul și că noi suntem într-un anumit stadiu evolutiv. Eu văd fiecare planetă, fiecare asteroid sau semn, simbol din harta natală, o văd ca pe mai multe niveluri, da? Aceeași hartă poate să ofere, în funcție de stadiul la care te afli, la nivelul de conștiință la care te afli, poate să-ți ofere mai multe posibilități. Și așa s-a ajuns să se vorbească despre, să zicem, aspectele umbroase ale planetelor și aspectele de lumină. Da? Deci, același, să zicem, iau exemplu pe Neptun, poate să ofere confuzie, da? Sunt niște cuvinte cheie folosite, confuzie, alcoolism, droguri, iluzie. Da? Același Neptun, pe nivelul cel mai înalt, aduce intuiție, aduce viziune. Deci depinde pe ce nivel te afli și cât ești dispus să accepti
ideea că există ceva mai înalt decât tine și că poate planurile care ți le-ai făcut nu înțelegi pe moment. Nu trebuie să înțelegi sensul imediat, da? Dar poți să înțelegi mai târziu că faci parte dintr-un plan mai mare și că lucrurile astea sunt tocmai pentru evoluția ta. Asta am înțeles eu din astrologia evolutivă și la nivelul ăsta o practic. Ai explicat foarte clar faptul că o hartă natală sau ceea ce este în harta natală, omul manifestă în funcție de nivelul de conștiință. Mi se pare că ai adus o clarificare foarte bună, mai ales pentru cei care își pun întrebarea. Bun, dar sunt oameni care se nasc în același timp, în același loc și au hărți aproape identice. Că pot să fie diferențe de secunde, minute sau pot să fie chiar și hărți identice. Și aici se face puțin lumină cu ceea ce ai spus, pe lângă factorii de mediu care influențează persoana respectivă și multe altele. Dar mi-a plăcut foarte, foarte mult cum ai punctat și cred că va fi super util pentru cine ascultă această conversație. Dacă ne ascultă un tânăr astrolog sau un astrolog la început de drum, ce i-ai transmite? Dacă ne ascultă acum cineva care este atras de astrologie și care este în căutarea unui sens al vieții, să nu-și reprime această pornire interioară, s-ar putea ca astrologia să-i ofere lucruri minunate pe care să-l ajute să navigheze mai ușor în această viață, în această călătorie numită viață, și apoi să poată deschide curiozitatea, interesul și dorința de a afla mai multe și altora. Poate să-i aducă plus valoare în viața lui personală, dar poate să împartă și cu alții. Deci să nu reprime această pornire. Ăsta ar fi sfatul meu. Eu am făcut mulți ani lucrul acesta și în final tot acolo am ajuns, pentru că, apropo de liber arbitru, ce m-ai întrebat mai devreme, noi avem liber arbitru. Deci, practic, sufletul nostru ne lasă să experimentăm, da? Tu vrei să faci ca omuleț, să faci planuri, faci în viziunea ta destul de restrânsă, destul de îngustă. Îți faci niște planuri și, în final, ajungi să experimentezi tot ceea ce sufletul tău și-a dorit să facă și tot acolo ajungi, dar ești lăsat. E liberul arbitru. Deci pur și simplu poți să faci, te convingi singur și te redresezi din mers. Redirecționezi totul. Deci, da, să nu-și reprime. Ziceai de reprimare. Să știi că am mai auzit la colegi, care acum sunt astrologi profesioniști, că la început și-au reprimat această dorință și inclusiv eu. Am fost așa, ce și cu astrologia și am început să o învăț pentru că mi-a strânit așa cumva interesul să văd ce stă acolo în spate. Deci așa am început, dintr-un amalgam de emoții, cumva și o respingere, știi? Da, este ceva care, așa cum am spus, noi oamenii avem nevoie de sens în viața noastră. Nu putem călători prin viața așa fără nicio direcție, da? Și avem niște întrebări la care căutăm niște răspunsuri. Faptul că societatea vine și ne spune pentru că așa trebuie, pentru că așa e bine. Eu am ales o facultate economică la început pentru că nici nu era facultatea de psihologie, s-a înființat după ce deci prima serie de studenți au fost după ce eu am terminat liceul. Deci ești cumva constrâns, da? Dacă asculți acea pornire interioară, pentru că eu asta am făcut. N-am renunțat niciodată. Era secret, le țineam acolo pentru mine, dar nu am renunțat niciodată la studia. Și am făcut asta, pentru că exista o percepție greșită și există în continuare, e adevărat, dar în momentul în care accepti ceea ce îți dorești și accepti că poți aduce plus valoare prin asta,
momentul ăla se clarifică lucrurile mai bine, se așează mult mai bine și percepția celorlalți începe să se schimbe. Așa este, am observat asta și la mine, că la fel și eu studiam, făcusem școală de astrologie, cursuri, dar nu m-am afișat, foarte greu m-am afișat. Și chiar vorbeam aseară cu o colegă că nu aș fi crezut în viața mea că o să fac eveniment, nu că o să fac eveniment, voi participa în calitate de conferențiar la vreun eveniment de astrologie, dar aminte să mai fac eu eveniment sau să mă filmez, să fac aceste întâlniri publice. Deci nu mi-ar fi trecut prin cap așa ceva, pentru că eu sunt mai retrasă, mai introvertită. Da, uite că așa s-au așezat lucrurile în momentul în care am acceptat că da, domnule, mie asta îmi place, asta vreau să fac, iubesc astrologia și vreau să aduc un plus valoare acestei cunoașteri. Și dacă tot am ajuns la evenimente de astrologie, ce te-a făcut să răspunzi invitației mele de a participa în calitate de conferențiar la AstroWave? Sincer îți spun că și eu sunt tot o persoană mai pe modul privat. Eu nu răspund la orice solicitare. Așa sunt construită. Este partea aceea de Capricorn, de lună în Capricorn, de casa 8-a foarte bogată, da, și casa 12-a. Mi-a plăcut foarte mult cum ai prezentat la conferințele la care am fost. Și mai ales partea asta, implicația istoriei, în istorie, simbolic, mitologie, tot ceea ce combini tu acolo, mie mi se pare o artă. Adică felul în care practici tu astrologia mi-a plăcut foarte mult. Sincer, eu îți spun sincer acum, eu am crezut că tu ai ceva background în jurnalism, adică așa de profesionistă îmi pari cum organizezi și cum faci lucrurile. Deci, iată, e posibil să ai niște abilități de care nu știi, niște resurse de care nu știai și acum să le pui în practică. Te felicit foarte mult pentru inițiativa asta. AstroWave este un eveniment cu componentă caritabilă, adică este organizat voluntar și accesul se va face pe bază de donație. Donația va merge direct către Asociația Claudia Încă o Șansă. Acei bani vor folosi la hrană pentru animale, sterilizări și educație. Vreau să te întreb ce înseamnă pentru tine caritatea? Cum vezi tu caritatea? Pentru mine, caritatea este, în primul rând, un act de generozitate și, în al doilea rând, de smerenie. De ce spun generozitate? Pentru că atunci când oferi din preaplinul tău, da? Din harurile pe care le-ai primit, din darurile pe care le-ai primit, da? Le oferi și smerenie, pentru că ajuți niște suflete, niște ființe neajutorate care au nevoie să supraviețuiască de acest ajutor. Necuvântătoarele, eu am o relație specială cu necuvântătoarele. Mulți ani în urmă am adoptat un cățel pur și simplu de pe scara blocului. În fiecare zi mă însoțea spre Maxi Taxi că mă duceam la facultate. L-am luat efectiv în apartament, în casă și până la bătrânețe a rămas cu noi. Deci am făcut carnet de sănătate și a fost parte din familia noastră, îl luam peste tot. Și bine, povestea a continuat. Deci, în ceea ce privește zona necuvântătoarelor, am o sensibilitate a mea proprie. Un act de caritate în zona aceasta mi se pare o inițiativă excepțională, mai ales că într-adevăr, ei chiar sunt fără apărare. Da. Iar lucrul acesta se poate face prin astfel de evenimente, să iasă lumea să vorbească despre asta. Că animalele au drept, în primul rând, la demnitate și la viață. Exact. Da. Carmen, îți mulțumesc mult pentru dialogul nostru. Aș vrea acum, pe final, să completezi o propoziție. Astrologia este pentru mine un mod de a fi. Foarte fain ai spus. Mulțumesc foarte mult, Cristina, și
A fost o plăcere, pur și simplu, să stau de vorbă cu tine. Și pentru mine a fost o onoare. Îți mulțumesc mult că ai fost alături de mine și sper să mai vii. Sigur, cu mare drag, oricând. Mulțumesc! Mulțumesc! Eu îți mulțumesc.